Mă numesc Luca Aisa. Și eu mă numesc Florescu Cristina. Suntem de la clasa 7A și prezentăm proiectul cu tema extragerea aurului. Suntem de la școala Spectrum Ploiești și avem ca profesor coordonator pe Iancu Laura Gabriela. Astăzi vom prezenta care sunt beneficiile să extragem aurul și de ce ar trebui să o facem. Avem și câteva metode prin care să economisim aurul. Dar, de asemenea, putem extrage aurul prima dată cum se face extragerea din mine sau din apă. Putem extrage aurul chimic sau îl putem extrage natural. Extragerea aurului natural se folosește în puține țări în prezent, în Brazilia și Ghana, dar pe vremuri era folosită de mai mulți oameni și de mult mai multe țări, pentru că era o metodă care era și ușoară, dar în același timp depindea și de noroc. Pentru că totul stătea în norocul celui care voia să ia câteva pietre de aur, dar uneori putea fi și greu, pentru că uneori puteau să nu găsească nimic în nisip. Și aici avem și eu o machetă care reprezintă cum se extragea aurul din apă, din pietre mai exact. Și metoda chimică constă în injectarea minereurilor cu niște substanțe chimice și așa reiese aurul. Iar acum Cristina vă va prezenta cum putem reconstitui aurul. Putem să reconstituim aurul printr-un proces chimic care se face cu niște obiecte vechi, spre exemplu, ceasuri vechi care conțin aur, inele, coliere, orice care conține aur. Așa putem reconstitui aurul și să economisim bani și de asemenea să nu mai facem efortul să minăm alt aur dacă îl avem deja. Aici avem expuse câteva poze. Aici avem cum se extrage aurul din mină. Aici avem cum se prelucrează aurul și poate ajunge ca niște bijuterii. Aici avem pietre de aur. Și aici o mină. Aici se pot vedea pietrele de aur, lava care reiese din asta, bijuteriile și cum putem reconstitui aurul. Cum îl putem scoate din simuri, ceasuri, electronice și multe altele. Tot ce poate conține chiar și o mică foiță de aur și așa putem reface bijuterii sau multe alte lucruri. Mulțumim!